Pentru pacientele cu cancer de sân și în special pentru cele la care cancerul a fost diagnosticat la sânul stâng, s-a pus problema toxicității pe care radioterapia o aduce la nivel cardiac și nu numai. Asta pentru că pentru pacientele iradiate în anii 70 s-a observat o creștere a riscului de evenimente cardiovasculare majore după 10, 15, 20 de ani de la finalizarea radioterapiei. Și au fost anumite analize care au arătat că în grupul de paciente cu sân stâng iradiat, rata infarctului miocardic a fost dublă față de pacientele la care nu s-a făcut radioterapie. Astfel a apărut un interes deosebit pentru limitarea dozei de iradiere la nivelul structurilor din vecinătate. După anul 2000, tehnica de iradiere a beneficiat foarte mult de dezvoltarea tehnologică și în mod special de dezvoltarea computerelor, astfel că în prezent reușim să limităm dozele pe care structurile sensibile din vecinătatea celei pe care vrem să o iradiem pot fi scăzute la mai bine de 25% din dozele pe care le administram cu tehnici clasice. Metodele de iradiere cu intensitate modulată conformează foarte bine doza de iradiere în volumul pe care vrem să-l tratăm și reușesc să scadă foarte abrupt în vecinătatea structurilor sensibile doza. De asemenea, putem beneficia în prezent de un management al mișcării țintei în timpul tratamentului, astfel că deplasarea volumului pe care vrem să-l iradiem odată cu respirația nu mai reprezintă un impediment. Putem să facem de asemenea iradieri în inspir profund, în special pentru pacientele la care cancerul este pe partea stângă, astfel permițând îndepărtarea sânului de inimă.